4 ianuarie, orele 16:30 parcă, ninge, zăpada undeva la 5 cm. Deschidem o familie, un stup, să zic așa. Să vedem cum e poziționat ghemul. Nu se vede albina, e în fundul stupului. Îl închidem înapoi. Este o mișcare care se face în circa, deci până la deschiderea și închiderea familiei, de câteva zeci de secunde. Să deschidem și menționez că familia pe care am deschis-o mai adineauri era cu fund cu aerisire. Asta e o familie cu fundul plin. Să vedem ce se vede aici, dacă se vedea ceva. Familie pe 3, 6, 7 rame. La fel, albina e poziționată jos. Fapt care indică că ramele fiind pline cu miere, nu le dă voie să urce mai sus, decât în momentul în care vor consuma hrana.